Da. Salutare toată lumea! Eu sunt Danis Vlogs, el este Răzvănel. El nu are canal de YouTube. Da, și asta e păcat, că făceam colaborări. Azi facem daily vlog pe bicicletă cu satul nostru. Și merge și liniștiți pe aici. Zici și tu salt. Merge și noi liniștiți pe aici. Bicicletă. Ne place așa. Când se dă Ilie cu cruiserul, așa ne dăm noi bicicleta. Vreau să... N-am făcut un... Asta cred că e primul episod din daily vlog. Da. Și așa mergem. Am ajuns la noi aici la sfârșit de stradă. Strada Gării. Punem pauză că trece mașina. Și am revenit. Trecuse 3 mașini. Că la noi aici ziceți că e București în Gârbovi. Și da, hai să mai spunem în legătură despre canalul nostru. Eu vreau să fac niște daily vloguri. Scuzați-mă că n-am făcut și eu extrem deocamdată. În vacanța asta de vară o să fac o dată și o dată. Dar din păcate trebuie să-mi iau un de-ăsta, cum se cheamă, card giga, pentru giga, card de memorie. Și așa trebuie să fac și eu daily vlogurile. Cu ăla, ca să am și o memorie pentru daily vlog. Stai mă că ești cu mine. Și mergem și noi liniștiți. Am să... Stai puțin, vino cu mine până acolo la stradă. Vino puțin până la stradă. Am să opresc filmarea. Cam atât a fost. Aici trece oameni mulți cu mașina, punem frână. Cam asta a fost. Baftă lume. Pa! Șiu!